în engleză boyfriend, în spaniolă novio, în română iubit, în realitate nimic. Țigani! Telefoane! Ce vrei, mă? Am venit să te aduc borcanul de zacuscă de la soacră ta. Ia-l de aici, dar vezi că-s mai multe. Uite, sunt două. Trezește-te, putoare, ridică-te în picioare, hai, nu mai freca cucu, că trebuie să pleci la lucru. Aiure, doarme ca porc. Cred că trebuie să mai încerc o dată. Fetele mele de 10-11 ani, eu nu înțeleg de ce puneți la story pe Insta că, vai domnule, m-a lăsat și plâng. Eu la vârsta voastră plângeam doar dacă mi se rupea mâna la păpușă. Sunteți nebune la cap? Cineva trebuie să meargă la magazin. Drum bun. Eu nu pot, am un proiect pe foc. Trebuie să mergi tu. Da? Și atunci cioburile? Cioburile cine le strânge? Ce cioburi? Cristi! Bă, Cristi! Vii să-mi citești o poveste. Fă ca o cigașă dacă vrei. E de groază? Încă nu. Pot, te rog frumos să stau aici dacă fac liniște. De ce? Îmi place să mă uit cum dormi liniștitor.